Ah! Buongiorno. Vino aici sus să te vadă nonul cu nonul. Ia. Ciao! Bă, ciao! Stai în popor. Zi, ciao, ciao! Zi, am geaca lui mama. Unde mergem noi azi? La Gianluca. Astăzi e ziua lui Gianluca. Și mergem mai încolo la Gianluca. Uite-te acolo să te vadă nonul cu nona. Așa, fă ceau. Și trebuie să luăm 2 autobuze. Nu? Să vedem dacă ne descurcăm noi cu autobuzul. Hai să ne dăm pupii să vadă nona cum ne iubim. Un altă. Un alt. Ia zi lui nona, cum e Ale? E chic și arată-i burtica lui nona. Ia arată-i tu, vino aici și fă chic și ia. Ia arată-i tu burtica. Chic și arată-i și mușchii. Mușchi, arată-i mușchi. Ți dai pupici? Un altă. Ia, dă-i aici pupici, zi. Haide, vino aici să te vadă mama, da? Uite-te acolo să te vadă nona. Uite aici, uite-se aici, zi ceau nona. Ceau nona. Ia zi, câți ani are Alessio? Ale e sexy, dar câți ani are? Quanti ani ai? Arată cu degețelele. Quanti ani ai? 3 ani? 3 ani? 3 ani. Zi ciao ciao. Ciao ciao.